Bine te-am găsit, draga mea urmăritoare! În acest tutorial am să-ți prezint modele de unghii ultramoderne. Încep prin a aplica un gel alb foarte pigmentat pe un tips. În cazul tău, ar trebui să aplici acest gel după ce ai terminat de finisat apex-ul, depilit gelul, dat formă și să fie perfect totul. Apoi, după ce am polimerizat la lampă gelul alb, aplic top coat mat de la BAF într-un strat foarte subțire, autonivelat, fără nicio denivelare, fără nicio dură. Apoi, cu cleanerul de la BAF, îl aplic pe o dischetă și degresez tipsul meu. La fel voi face și cu restul tipsurilor, doar că eu le-am pregătite de dinainte. Apoi folosesc minunea aceasta Water Ink numărul 24 de la BAF. Este Aqua Ink, se usucă la aer și o aplic după bunul meu plac, foarte simplu, rapid, în câteva secunde se usucă, maxim un minut în funcție de cantitatea aplicată și pur și simplu, uite, aplic câteva bule și separate sau și peste oaltă și lasă câteva dâre, câteva urme așa foarte, foarte frumoase și chiar moderne în ziua de astăzi. De multe ori mă întrebam până să descoper această minunată Aqua Ink, cu ce sunt făcute acele designuri atât de moderne, atât de frumoase, pentru că manual nu ai putea să realizezi așa ceva, să pictezi tu și mereu mă întrebam cu ce sunt făcute. Iată că am descoperit și am și comandat aceste Aqua Ink de la BAF, care sunt foarte, foarte faine, îmi plac tare mult și am zis să vă arăt și vouă ce am descoperit eu în ultima perioadă. Deci, Water Ink numărul 24 de la BAF. Urmează altă Water Ink numărul 33, tot de la BAF. Este un albastru superb, ceea ce mi-am dat seama pe parcurs, aproape când am terminat tutorialul, este că trebuia să agit puțin fiecare sticluță de Water Ink, deoarece ele conțin și SIDEF. A, o să vezi că am descoperit asta abia la ultimul tips și arată și mai frumos dacă este SIDEFat. Însă depinde ce tip de unghiuță vrei să realizezi, cum este în cazul de față acest tips cu Water Ink albastru. Eu l-am dorit mat, așa că nu este o problemă că nu am avut SIDEF în el, pentru că arată mult mai bine așa. Deci ai două opțiuni, ori îl faci mat, ori îl faci lucios, ori îl faci sidefat, ori fără sidef. Fără sidef nu agiți sticluța absolut deloc, iar cu sidef o agiți puțin înainte de a o folosi. Superb, nu-i așa? Water Ink albastru are o pigmentație superbă și vine foarte bine în contrast cu gelul alb, cu tonul de mat alb. Mă joc după bunul meu plac până când îmi place cum arată designul. Water Ink 33. Apoi urmează Water Ink numărul 19. Este un mov formidabil, splendid. Poate să rămână și așa, sau poți să mai adaugi câțiva picuri. Indiferent cum, e tot frumos. Poți să umpli chiar toată unghiuța de modele, nu este nicio problemă. Ele oricum se deosebesc, se diferențiază ca și nuanță. Water Ink numărul 19, un mov splendid. Tot mov este Water Ink numărul 03. Mamă, ce pigmentat este! Mie una îmi plac culorile pigmentate.
Îmi plac și culorile pastelate, dar așa, după mine, eu sunt cu tot ce e mai țipător, mai glossy, mai sparkle și îmi place să fie așa mai, să se vadă. Așadar, îmi plac foarte mult culorile pigmentate și contrastele puternice. Sunt convinsă că multe dintre voi, dragile mele urmăritoare, vă place și vouă așa ceva, însă probabil sunt și persoane cărora nu le place atât de pigmentat, iar din acest motiv sau pentru acest motiv poți să aplici cantitate mai puțină de water ink, adică să storci pensula mai insistent. Iată, după cum spuneam, la ultimul water ink am descoperit că dacă am agitat puțin sticluța, vine și sidef-ul la suprafață și deja se observă mult mai strălucitoare nuanța, care eu aș spune că este un roșu, având în vedere că primul tips acum mi se pare portocaliu. Când l-am aplicat, părea roșu. Acum mi se pare portocaliu în comparație cu acesta. În fine, nu contează exact nuanța. Dacă ți îți place una dintre aceste nuanțe pe care ți le-am arătat în acest tutorial, poți să-ți comanzi cu încredere de la Buff Water Ink numărul 29. Iată-le, ce frumoase sunt! Pigmentate și sidefate și nesidefate și mate. Toate. Draga mea urmăritoare, dacă plasezi o comandă la Buff, primești o reducere de 10% dacă pui codul 63 BUFF în secțiunea cod reducere și dacă intri de pe linkul lăsat de mine în descrierea acestui tutorial sau fixat în primul comentariu de sub acest tutorial. Dacă ceva nu ai înțeles, intră în privat să-ți dau mai multe detalii despre reducerea de 10% de la Buff. Folosesc top coat fără degresare, tot de la Buff. Este un top foarte lichid cu un strat lucios foarte proeminent, un luciu proeminent și rezistent în timp. Îl aplic într-o cantitate ușor mare, să spun așa, deoarece e foarte important să nu apeși cu firele pensulei peste water ink, pentru că se trage așa după firele de păr ale topului. E foarte important ca firuțele topului tău să fie foarte subțiri, finuțe și să nu apeși cu topul. Pe water ink albastru aplic top mat, tot de la Buff. Topul mat are strat de dispersie, iar topul lucios nu are strat de dispersie, deci nu trebuie degresat decât topul mat. Apoi usuc la lampă normal, 60 de secunde, să zic așa. Draga mea urmăritoare, în această perioadă sunt și reduceri la Buff. Dacă plasezi o comandă pe site-ul Buff, parcă am observat într-o postare pe pagina lor de Facebook că primești un gel color, deci hurry up! Cu cleanerul de la Buff degresez topul mat de pe ambele tipsuri mate și asta e! Ne apropiem de finalul tutorialului. Sper că ți-a plăcut ce ți-am arătat în acest scurt tutorial. Sper că îți plac jucăriile mele, să spun așa. Mie îmi plac foarte mult și am și alte idei de modele de unghii prin care să le folosesc. Iată toate produsele folosite de mine în acest tutorial. Water Ink 29, 03, 19, 33 și 24. Top coat mat și top coat fără degresare. Iată-le toate, una lângă cealaltă, splendid de fiecare. Nu-i așa că ți-am făcut poftă?
când îți spune clienta, fă ce vrei, ai luat o water wing sau un water wing, o sticluță, și ai realizat modelul simplu și rapid. Draga mea, îți mulțumesc că ai urmărit tutorialul. Nu uita să te abonezi la canalul meu pentru a primi notificări de fiecare dată când postez ceva nou. Apasă și pe clopoțelul de lângă abonează-te. Poți să dai like și share fiecărui tutorial de pe canalul meu de YouTube dacă îți place ceea ce postez eu și ești mulțumită de informațiile care le primești în tutorialele mele. Mă poți urmări de asemenea și pe Facebook sau Instagram cu numele Dascălul Ionela Ana. Ai grijă de tine, draga mea, până data viitoare, pupici!